Oh, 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 da, boom, suntem live seara de cripto, episodul 51. Cel mai, nici voce nu mai am, deci nici voce nu mai am, un picaj nemai văzut din COVID crash, dar fără COVID crash. Dacă vă vine să credeți așa ceva, vă arăt un singur grafic, deci vă arăt un singur grafic, să vedeți ce s-a întâmplat în această seară. Epică, imediat vi-l arăt ca să-l vedeți și voi aici. Deci acesta este graficul Arbitrum, dacă vă vine să credeți așa ceva. Deci, Arbitrum se tranzacționa undeva pe la 44 de cenți și s-a dus până la 10 cenți. Până la 10 cenți, dacă vă vine să credeți, și acum a recuperat toată pierderea și ne aflăm la 38 de cenți pentru un Arbitrum. Nu numai asta, e-goldul cred că s-a dus pe la 3, majoritatea criptomonelor a avut un dump foarte mare, lipsă de lichiditate gravă, discutăm imediat, sunt și lucruri bune. Cred și sper că după dumpul ăsta vom avea lucruri bune, deoarece s-a întâmplat similar ca în COVID. După COVID lucrurile au performat foarte bine. Știu că poate e greu de crezut în momentul de față. Dacă ați mai cumpărat ceva acum grozav, am mai luat și eu ceva, aveam niște targeturi deja pregătite pentru Aster, dar am mai prins și ceva Arbitrum. Binance-ul a picat de multe ori, dădeam refresh, până la urmă am prins, am intrat în Bybit, am intrat în Binging, peste tot pe unde mai aveam lichiditate, am dat buy la tot. Există și puncte bune și cred că da, vom vedea ETH 5000 după acest dump, cred că a fost ultimul flash, vom vedea 5000, cred că vom vedea și mai mult de 5000 după zona asta și e foarte posibil să vedem și acel altcoin season. Bine ați venit pe acest live de urgență, nu prea se întâmplă de multe ori, o piață nebună, o piață frumoasă, o piață încă sexy și interesantă, piața de criptomonede. A supraviețuit sau v-a stat de inima când ați văzut minus 70% pe unele altcoinuri? Imediat ne uităm. Bun. Mai departe, deci am luat niște Arbitrum, da, Arbitrum l-am prins destul de jos, imediat intrăm, că am anunțat în Discord ce am cumpărat, am prins Aster și ceva Chainlink, cam atât am prins pe această corecție, în rest n-am mai avut, că trebuia să mun ceva lichiditate și n-am mai avut. Toată lichiditatea pe care am avut-o, am băgat-o. La nivel de panică am mai trecut prin așa ceva doar în COVID crash, atât. În rest nu s-a mai întâmplat ceva de genul ăsta, plus în COVID crash și a fost inclusiv Bitcoin. Acum n-a picat atât de mult Bitcoin, nici ETH n-a picat atât de mult, s-a dus până la 3400, 3300, nu știu cât a atins, ne uităm imediat. Altcoinurile au fost cele care au fost wiped. Bun. 90% pe stay. 10k cam de la Sima, zice cineva aici, da, uite, a avut până la urmă la acest lucru, faptul că a zis că e-gold se duce în zona aia, a avut dreptate până la urmă. Bun, e-gold 348, dacă prindem, era milionar în visuri umede. Ai avut alarmă pusă, știai de dam? Nu, n-am avut alarmă pusă, pur și simplu eu sunt pe grafice non-stop, adică știam, adică am văzut în timp real când se întâmpla și am intrat și am cumpărat. Acum n-am prins tot ce am vrut să prind, că n-aveai cum, Binance mi s-a blocat de multe ori, acum așa mai revenit, mă uitasem un pic, dar în primele zone, în primele clipe a fost destul de bine. Bun, zice cineva aici că m-am căcat pe mine, zice. Bun, și așa începe alt season. Da, asta e partea bună. Cel mai probabil de aici vom începe un raliu destul de frumos pentru cripto. Știu, poate nesperat, dar da, vom discuta imediat și vom intra pe grafice, dar ce s-a întâmplat aici oricum o să rămână istoric, ca live-ul ăla din 2020, ca ăla din COVID sau cu cel din 2022 când a picat FTX-ul, similare, numai că acum Bitcoin a făcut o mică volatilitate. Acum nu știm ce s-a întâmplat. Poate eu știu un hack, poate ceva, vom afla în timp real dacă ceva chiar s-a întâmplat aici, de avem această volatilitate. Și dacă s-a întâmplat ceva, desigur posibil să se întâmple cu Binance, deoarece ei au cea mai mare lichiditate din piață. Bun, la cât ai prins Arbitrum? Imediat ne uităm, că l-am anunțat în Discord în timp real și ne uităm imediat. Dar l-am prins destul de bine. Oricum aveam media destul de ok pe Arbitrum, acum o să o am și mai ok pe Arbitrum, imediat ne uităm să vedem.
Bun, mamă frate, n-am simțit așa ceva în viața mea. Dă palpitații. N-au nenorocit, zice Andrei aici pe chat. Cyber attack, nu știu ce a fost, dar ceva a fost, adică lipsă de lichiditate mare. Ciprian Năpurea, bine a venit aici. Poate ăsta e momentul în care mai se trezește și retail-ul, că ar fi normal, nu? Să se trezească. Poate mai aud și unii alții și poate din zonele astea de aici vedem și niște urcări frumoase. Până și Pengo s-a dus înapoi la 1 cent, acum era pe la 2, ultima oară când m-am uitat, deci o volatilitate foarte mare, foarte mare. Bun, BNB luam la 800, a dat Trump o știre, nu e doar de la aia, oricum piețele au corectat și piețele bursiere, dar piețele de cripto ceva probabil specific s-a întâmplat la nivel de lichiditate, dar am văzut așa ceva. Mai vine un val improbabil, a zice, să mai vină un val de genul ăsta. Bun, au prins 0 leverage 15x la 0,9, God bless Trump. La ce ai prins 15x la 0,9? La ce exact? Minus 5% în 10 minute. Incredibil, da. Am sunat acum pe mama la 1, 2 și cu una cumpăram. Cum ați văzut acest moment? Băi, în continuare, cripto e foarte sexy. Nu mă așteptam. Bun, e-gold, săracul, ne uităm și la aia. Vreți să ne uităm la e-gold? Hai să ne uităm la e-gold, să vedem dacă și-a mai revenit. Între timp, arbitrum e doar la minus 9%, dacă vă vine să credeți așa ceva. Deci e dezastru. Deci s-a dus până la 10 și acum e undeva la 30, la minus 9. În continuare avem ceva volatilitate. Până și Etena, uite unde s-a dus. N-am prins-o. Dacă ați prins ceva aici, spuneți pe chat, dar uite unde s-a dus. S-a dus la 13 cenți. Și s-a întors unde era zona de suport aici, în regiunea asta, 0,41. Din punctul meu de vedere, așa ceva nu se întâmplă decât în momentul când ai lichiditate și probabil să fie ceva din perspectiva unui exchange, deoarece nu e ceva natural ce s-a întâmplat aici, e vorba de lichiditate, e vorba de market making, deci vom afla probabil în zilele viitoare care a fost cauza acestui lucru. Bun, am luat un short frumos pe e-gold, nu sunt tarifele lui Trump, nu, tarifele lui Trump n-ar fi făcut așa ceva niciodată în cripto, crede-mă. Păi n-a pus tarife Trump, s-au dus toate așa când a pus primele tarife, niciun caz, nu e de la tarifele lui Trump. Bun, ARB e la 0,29 pe Bybit, da, depinde unde te uiți. Depinde unde te uiți, în continuare volatilitate destul de mare, uite e-gold-ul aici unde s-a dus. Uite, e-gold-ul aici s-a dus la $3,67. La e-gold n-am mai adăugat. Poate mai adaug ceva aici. Regiunea asta era 6,2, era ca target. Poate mai adaug ceva dacă se duce înapoi spre range-ul ăsta. Aici nu mă grăbesc. M-am grăbit doar la ce era interesant de acumulat. În rest nu mă grăbesc momentan. Bun, dacă ne uităm la Bitcoin, Bitcoin s-a întors la 113.000, ce ne-a făcut nebun. 114.000 aici se poate vedea. S-a dus nici Bitcoin nu mi se pare că e cel care a dat aici dump-ul ăsta pe altcoin-uri, în niciun caz. S-a dus la 103.000. A făcut un nou minim sub regiunea asta și acum a revenit ca pe vremuri Bitcoin aici pe volatilitate. S-a dus la 103.000 care era targetul de aici, dacă mai țineți minte pe Bitcoin. Dar uite ce frumoasă manipulare, s-a dus la all-time high și de-abia apoi a testat zona de 103.000. Acum ar fi frumos să ducă direct la 133, n-ar supăra pe nimeni. Dacă ne uităm la ETH s-a tranzacționat la 3.300. Vă ziceam destul de clar că odată ce picăm sub regiunea asta, nu 3.500 este targetul pe ETH, unde dădea toată lumea, ci mai jos, 3.300, 3000 era relevant. Acum, din perspectiva mea, ce s-a întâmplat aici, ăsta e un moment de capitulare și e foarte probabil, nu știu, să mai stagnăm în zona asta o perioadă, dar ulterior ce mai probabil ETH va testa 5000 în probabilitate mare după ce s-a întâmplat aici. Deoarece astea sunt momente în care dacă treci peste ele, de obicei nu te mai oprește nimic pe zonele superioare, ai lichidat și toate pozițiile de long, tot. Putem să vedem că avem discrepanțe între Bitfinex aici și alte exchange-uri. Uite, Ethereum pe Coinbase e la 3961, dacă ne uităm aici pe Bybit e la 3921, deci probabil ceva s-a întâmplat din punct de vedere al lichidității pe unul dintre exchange-uri, dar probabil vom afla. Uite, o să țin aproape aici să vedem ce se întâmplă. Sper că nu v-ați panicat, oricum cred că nici n-ați avut timp. Bun, uite, Cristian Sim acum a revenit. Până acum a tăcut și acum a revenit cu un tweet. Cel mai bine se ține gol. 10 pare deja un vis acum. Stai mă, ce e a lui? Nu mă deranjează oricum. V-am zis, îl respect pe Cristi. Bun, ETH deja la 4K. Da, n-am nicio spaimă. N-am nicio spaimă că cel mai probabil lucrurile își vor reveni de aici și pentru big caps. Pentru small caps rămâne de văzut după dump-ul ăsta ce se va întâmpla și cum se vor ține mai departe. Dar de obicei dump-uri de genul ăsta n-am mai văzut decât prin COVID. Adică prin zona COVID crash. Dacă ne uităm aici în trecut trebuie să mergem destul de mult
mult timp. Trebuie să mergem destul de mult timp înapoi. Dacă ne uităm pe Bitfinex, aici a mai fost ceva de genul ăsta pe Bitcoin și pe alți. În regiunea asta din 2020, când ăsta s-a dus minus 61%, dar n-a fost într-o candelă, adică n-a fost instant. Putem să vedem aici dacă mergem pe daily. Dacă mergem pe daily și facem un zoom out aici, putem să vedem că ia să ne uităm de unde a picat. A picat undeva de la 8.000, s-a dus, ca aproape 50% aici într-o zi a luat Bitcoin în regiunea asta și apoi a durat ceva remontada, după cum se poate observa, adică n-a fost instantă remontada pentru a putea vedea asta. E posibil să mai vedem ceva retesturi, nu știu dacă atât de jos, adică nu știu dacă ETH va mai retesta week-ul ăsta pe care l-a pus aici la 3498, depinde pe ce exchange te uiți, dar ai mai putea vedea ceva volatilitate gen 3850, regiunea asta de aici pentru ETH. Pare că cel mai greu, să zicem, a trecut. Nu știu dacă ați văzut ce v-am arătat aici sau ați văzut doar fața mea, dar pare că cel mai greu în momentul de față a trecut. Ok? Cel mai greu a trecut în momentul ăsta și vom vedea ce s-a întâmplat. Adică ceva sigur s-a întâmplat aici pentru a vedea această lipsă de lichiditate. Probabil vom vedea de mâine. Pengu mi-a luat order de la 1K la 0.22 și după un minut s-a dus la 0.06. Ia să ne uităm pe Pengu, să vedem ce se întâmplă aici la Pengu. Ne uităm imediat. Aster am luat, deci am luat Aster aici, două zone, am luat 1.48 și stai să intrăm pe Discord ca să vă zic exact la ce regiuni. Pe ăla l-aveam deja setat, că am zis de ieri în Patreon că l-am setat. Era singura zonă setată și singura monedă care mă interesa pe un dump un pic mai mare. Imediat ne uităm aici să vedem 1.47 și 1.27, deci am luat așa 1.47, 1.27 pentru Aster portofoliu de risc, am adăugat la poziția de ARB la 0.18, am prins la Arbitrum și la Link la 17.9. Hai să ne uităm un pic la Link, să vedem ce se întâmplă aici pe Chainlink. Asta e importantă, dacă vreți să adăugați acum ceva, nu e sfat financiar, dar asta e importante, da? Dacă mai aveți lichiditate și vreți să adăugați, pe asta e important. Asta s-a dus până în 8, nu l-am prins. Din păcate l-am prins mai sus. Până am apăsat eu buy, deja revenise în regiunea asta superioară. Îl văzusem aici, dar lagurile erau destul de mari pe exchange-uri atunci, ok? Bun. Deci ăsta am mai luat o poziție aici și mi-a mărit poziția de Chainlink. În continuare cred că ăsta se va duce mult mai sus pe termen lung și mi-ar plăcea să mai acumulez. Dacă mai vine și mai retestează din week-urile astea de aici, nu știu, 12, 13, probabil o să mai am ceva, că mai am ceva lichiditate, nu mi-am dat toată lichiditatea. Pengu s-a dus la 0.0586 de unde intrasem aici. În portofoliu de risc în continuare n-am vândut nimic. Era regiunea asta, dacă mai țineți minte, 0.016, 0.015, 0.02. Erau range-urile astea de aici pentru Pengu. Ulterior s-a dus până 0.0586. Trebuia să ai niște buy-uri destul de joase aici ca să poți să prinzi week-urile astea. Adică trebuia să setezi destul de jos sau cumva în cascadă, să fi avut deja câteva pentru a le putea seta. La fel și la Pump, regiunea asta de aici era interesantă, dar dacă n-aveai setate ordere, probabil nu ți-au intrat. Tot zona asta de aici era interesantă. Poate mai vine o cascadă la un moment dat, având în vedere că poate se mai trezesc unii mâine și văd ce s-a întâmplat și încep să vândă, e posibil să mai vedem ceva corecție aici. Bun, la Aster tot asta ar putea să se întâmple aici pe Aster când piața se liniștește. La ce criptomonede mai vreți să ne mai uităm pe acest dump istoric? 0.27 pentru Arbitrum, deja foarte volatil în continuare aici, dar în continuare spre zona asta de bottom, sperăm să țin. Deci avem și o parte nasoală, că avem acest dump destul de mare, care nu știm neapărat din ce motiv este, că nu este unul natural, adică nu este un dump natural ce se întâmplă în momentul de față, e unul din diferite motive. Vom afla probabil în zilele viitoare care este motivul pentru acest dump, dar poate așa se mai trezește și retail-ul acum și poate și retail-ul nou, dar vom vedea, nu știu, altceva nu văd aici la nivel de ce s-a întâmplat, adică pe această corecție, dar probabil vor mai veni știri. Dacă vedeți știri aici, puteți să le lăsați. Dar momentan nu vedem. Momentan nu văd, adică momentan nu văd absolut nimic aici la nivel de știri, dar e destul de clar că ceva de genul ăsta nu se poate întâmpla fără ca un market maker să-și ia toată lichiditatea deodată, adică nu e în niciun caz ceva natural.
Bun, DOT îi se strică algoritmul lui Jane Cake Fetch aici, Cake. Ne uităm pe toate imediat să vedem ce se întâmplă. De ce la un moment dat era diferența atât de mare între Revolut și Binance, în continuare un mic lag? Pentru că au market maker diferit și order book-uri diferite de asta. E destul de clar că s-a întâmplat ceva în Binance. Vom afla în zilele viitoare, probabil, după o analiză ce s-a întâmplat acolo, dar ceva clar s-a întâmplat. Adică nu e ceva care e natural, fie în Binance, fie în Bybit, fie într-un exchange. Probabil s-a întâmplat ceva într-un exchange. Bun. În la 12.5 am luat cu toți banii. Ai prins? Ce ați prins? Ia spuneți pe chat, ce ați prins și la ce prețuri? Că sunt curios să văd dacă ați prins ceva sau doar v-ați uitat la ce s-a întâmplat până acum. Bun. Mai cumpărăm ceva sau să mai așteptăm? Nu mai cumpăr nimic momentan, aștept să văd ce se întâmplă în următoarele 2-3 zile și vedem ce se întâmplă după. Momentan nu mai am lichiditate în spate, deoarece am mai vândut între timp, inclusiv Bitcoin, deci am ceva lichiditate pentru zona asta. Bun. De ce toate pică și urcă similar? Încă Algo. Nu merge să vinzi, nici să cumperi pe Binance, nici acum, nu? Bun. Aster, număr risc, bun. TIA, Filecoin, nu ne-a lăsat să cumpărăm, ok. BTC 104.300, ok, a cumpărat cineva, SUI la 0.6, wow. TIA la 0.48, wow. Pengu la 0.06, Link la 11, m-am frecat la ochi și am urcat la pin. Bun, e gold, am închis pe profit 4 trade un long pe spike-ul ăsta. Ce înseamnă buy the dip? Înseamnă a cumpăra dip-ul. Bine ați venit aici dacă sunteți privitori noi pe acest dump pe cripto nemai văzut din 2020, adică ceva de genul ăsta nu s-a mai întâmplat. Teoria ne spune că după dumpuri de genul ăsta am putea asista la lucruri bune în ceea ce înseamnă performanța pieței. Din nou consider că cel mai probabil a trecut momentan, dar vrem să vedem de fapt ce s-a întâmplat după, deoarece probabil asta nu s-ar fi întâmplat niciodată dacă lucrurile erau într-un mod normal, adică ceva s-a întâmplat probabil. Bun. Aster la 1 e Trump live și ce ne zice? Zice ceva. Bun, TIA la 0.24, wow. La cât ne uităm și pe TIA imediat. La cât se deduse link pe TradingView apare bottom la 15, nu depinde pe ce te uiți la el. Eu am pus pe link, am apăsat pe link la buy, când l-am văzut era la 8, zic mamă, de când l-am așteptat, și când am apăsat mi-a luat la 17, deci mi-a luat la 17. Bun. ETH fi la arbitru la 0.19, mamă, a prins cineva aici. Aster la 1.16, Asterul chiar s-a dus mai jos de atât. ADA la 0.3, Revolutix a stat strong, nu a căzut. Păi da, pentru că au un alt market maker. Am vrut să fac SAP-TOA un link. E nebunie, multe exchange-uri au prețuri diferite în momentul de față. Vedem ce se întâmplă mâine. Bun. Tomaciuni, TIA la 1.2, 7 gold cu 35 de euro. Te-au nenorocit. Nu m-au nenorocit, în continuare stau destul de bine aici. Dacă pica ETH la, nu știu, dacă pica ETH la 1000, atunci era rău pentru mine. Bun, cum pot vedea ce ai cumpărat? Trebuie membru aici în Patreon. În Patreon acolo nu-ți de frate ce cumpăr în timp real și desigur după pe live-uri gratis, dacă ai răbdare să aștepți. Bun, Trump a luat e-gold masiv, e-gold la 6, nu a mers la 4, ok, zic că la 001, mamă, 9, pe atom am rupt, am prins ori de la 0021 pe Binance. Vedem acum dacă Binance poate să plătească, știi? Mâine avem live? Probabil nu. Bun. Sau 50x, nici nu mai știu. Bun, e cineva nou aici care vede live-ul ăsta pentru prima dată? Doar întreb, deoarece în COVID Crash au intrat foarte multă lume nouă care au început să vadă aceste live-uri și poate să repete istoria. Mai lichidează încă o dată longurile deschise acum și se poate, da, se poate. Deci mai stăm noaptea asta, e noapte albă. În noapte albă să vedem. Deci arbitru pare că în continuare începe să scadă un pic piața. Ada Cardano înapoi la 0.6, dar week-urile astea sunt epice, adică așa ceva 0.28 aici, așa ceva, adică uite-te și tu pe week-urile astea. Ăsta a luat minus 40% și a fost cred că minus 70% dacă ne uităm la zona asta. BIM, aș fi vrut și pe ăsta să-l prind, era următorul pe listă. Când am pus pe BIM un order, n-a intrat nimic, adică pe Binance, absolut nimic nu mi-a arătat în order book, s-a dus până în regiunea de 0.00216.
216, bun. Ce mai e aici de văzut? Da, dominanța, Cohen a avut dreptate, dar pe un moment de genul ăsta din nou, cumva, nu știu, astrele i s-au arătat lui Cohen, dar a avut dreptate pe un moment care nu trebuia să se întâmple în mare parte în ceea ce înseamnă cripto, adică un Black Swan, ăsta este un Black Swan aici, da, nici măcar n-a atins 62, totuși 60 era pe vine. Acum pare că recuperează aici altcoinurile cât de cât, ceea ce e normal. Bitcoin până la 113.000, a avut și ăsta week-ul vieții lui undeva la 103. Vom vedea ce se întâmplă, e posibil să mai ai ceva volatilitate aici. Ați prins ATH, nu știu, la 3500, sub 3500, pe Bitfinex îl vedem la 3500, pe Perpetual s-a dus la 3372, pe Coinbase s-a dus la 3500, depinde pe ce exchange erai. Depinde pe ce exchange. Ethena și ea s-a dus undeva la 13, era foarte bun și pentru Ethena, dar câte să pun? Că nu aveam suficiente mâini câte să pun. Bun. Tron a scăzut doar 5%. Cum de? Interesant. Scăderile actuale este determinată de ieșirile nete semnificative de capital și de presiune de vânzare din partea balenelor. N-aș zice neapărat așa ceva. Adică nu cred. Bun. Dacă asta a fost, păi ar trebui să fie gen să iasă toată odată. Îți imaginezi că nu se întâmplă așa ceva. Asta a fost ceva, adică mare, masiv ce s-a întâmplat și bine dintr-o lipsă de lichiditate. Bun, vă zic eu, dacă a picat toată piața, trebuia Daniel să cumpere Aster sub 1.4. Da, l-am așteptat, n-am făcut FOMO pe el, am luat până la urmă sub regiunea respectivă Aster. Bun. Mai departe, eu zic că testăm măcar o dată sub 98 BTC pe noaptea asta. 9 miliarde într-o oră au fost lichidate. Da, 9 miliarde, cred că e destul de istoric. Băieți, acum urmează ultra mega bull market. Astea sunt prețurile de bottom, baftă tuturor. Cel mai probabil din punctul meu de vedere, chiar dacă mai retestăm bottom-urile în perioada viitoare, cel mai probabil ăsta a fost momentul ăla, momentul magic, care poate trebuia să se întâmple pentru a putea vedea în sfârșit ceva băbuiel și în partea asta de altcoin-uri. Bun. Bull de sărbători. Binance are probleme. Da, e ceva acolo. E ceva la Binance. Asta nu s-ar fi întâmplat aici în niciun caz. Uite, vorbește Trump on Monday, hostage come back, they are getting them ok, bla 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 bla. Bun. Deci ceva se întâmplă pe Binance aici. Vom vedea probabil mâine ce s-a întâmplat. Momentan absolut nimic, nu zice nimeni nimic aici, adică ce s-a întâmplat. Bun. The biggest liquidation cascade ever. Da, cea mai mare lichidare în cascadă vreodată făcută aici. Istoric, așa ceva. Adică istoric. Trump s-a dus la 1.35 Trump Coin. Dominanța BTC este la 63. PRB se duce în jos, tot ok. Momentan pe Binance probabil se întâmplă ceva. Probabil Binance, nu am putut să cumpăr când am vrut, nici să fac conversii. Bun, CZ cu meme-urile lui. Da, restul parcă își revin. Nu merge nici depozit. Da, nu merge nimic. Over 5,5 miliarde lichidate. Da, au lichidat tot acum. Poate trebuie să ne bucurăm de bull market de acum încolo. A atacat Moldova Rusia. Bun, Atom 001 pe Binance. Da, n-au avut asta n-a fost naturală, pur și simplu ceva s-a întâmplat din punct de vedere al lichidității și a order book-urilor. Deci order book-urile au fost nenorocite. Suntem safe pe Binance? Eu v-am zis, nu țin prea mult capital. Mare parte din monedele importante și tot ce am le țin pe Ledger Trezor în continuare, adică nu mi le-am mutat. Că am pentru tranzacționări și pentru a intra în anumite monede cum am avut și acum, da, am și sunt împărțite. Și pe Binance, și pe BingX, și pe Bybit, adică le-am împărțite pe toate. Bun. Și au mai încercat băieții bagajele și pe noua ne-au dat skip la buy, XRP la 1.22. Bun, merge Binance sau nu merge? Ia să vedem. Ia să ne uităm un pic aici să vedem ce se întâmplă. Dacă și-a revenit Binance. Se pare că și-a revenit. Acum nu știu dacă mai merg orderele sau nu, că am luat tot ce puteam lua aici și a mai revenit și balanța de PNL care e pe minus astăzi pe Binance, dar pare că și-a mai revenit. Pare că și-a revenit. Acum cred că merge. Cel puțin la mine merge. Dar vedem. Bun.
Eu am tot cumpărat, mie merge Binance, ok, bun, și mie mi-a mers o perioadă, pe urmă nu mai mi-a mers, adică sunt foarte transparent, n-am prins tot ce am vrut să prind, dar unele l-am prins. Bun, merge, eu tot cumpăr, uite, bun. Bun, mai departe, cât ești pe minus pe portofel, nu sunt pe minus overall, dar astăzi pe ce aveam în Binance sunt pe minus, ce era în Binance, la PNL, adică pe zi. Poți să ai, nu știu, profit destul de mult, dar îți arată cât ești pe 24 de ore cădere. Destul de mult, din multe cifre. Bun. Nu este numai cripto, este și pe acțiuni, man. Da, dar pe cripto ce s-a întâmplat este diferit. Pe acțiuni n-ai văzut așa ceva. Adică pe acțiuni n-ai văzut asta. Uite, imediat îți arăt. Pe acțiuni n-a existat așa ceva. Adică ce vezi aici? Adică dacă ne uităm de aici până aici, a fost o candelă de 2 minute, 1 minut, de 75%. Înțelegi ce vreau să zic? Adică nu ai așa ceva pe acțiuni. Pe acțiuni a mai fost și la când a dat Trump atunci, când a dat Trump acele tweet-uri și cu tarifele și cu toate cele, nici atunci n-am avut aceste căderi masive. Puteau să fie atunci și au fost acum. E clar că e dintr-un bug, e dintr-o problemă. Probabil al Binance. Bun. Am nevoie de un sfat, am lichidarea pe ETH la 3270 ore. Sunt șanse să mai vedem un dump spre zona aia în perioada următoare? Șanse sunt întotdeauna să vezi dump. Dacă ai lichidare, trebuie să ai și un stop loss, nu? Nu poate să zică nimeni în momentul de față dacă atinge sau nu zona respectivă, nu? Ca să te lichideze. Poți să facă un week similar la 3100 și apoi se întoarcă la 3900. De asta e foarte bine să ai stop dacă tranzacționezi, fără să ai lichidările. Acum, nu e nici bine să-ți tragi lichidările în jos în momentul ăsta, adică să zici, îmi trag lichidarea în jos, îmi trag, adaug, că pe urmă mai vine un week de genul ăla și te nenorocește. N-ar trebui să vedem 3200 pe ETH, adică n-ar trebui să se întâmple. Bun, dacă ajungi acolo, cred că mai bine adaugi la poziție. Păi asta zic, unii adaugă la pozițiile pierzătoare și apoi urmă pun prea mulți bani și apoi lichidează și mai mult din poziția respectivă. Deci n-aș face ce a zis cineva acolo. Acum, dacă poziția nu e atât de mare și poți să adaugi la ea, da, dar dacă este deja poziția mare și dacă adaugi să faci și mai mare, atunci n-ar fi indicat să faci asta. Bun. Vedeți că și pe Revolut se resping ordine de buy pe motiv de slippage. Da, ceva se întâmplă. E un atac probabil de undeva. Când zici că ai luat tot ce se putea lua, la ce te referi? Ai luat short-uri? Nu. Am luat gen pe spot. Am luat pe spot ce aș fi vrut să iau în momentul când piața a picat, dar n-am reușit să iau tot ce am vrut. Și acum mai am lichiditate în spate, dar momentan nu cumpăr. Acum mai aștept o zi, 2, 3 să văd ce se întâmplă. E vina lui Jim Cramer. Deja multe au făcut 3x în ultimele 30 de minute. Vindeți tot până mai puteți. Da, n-a zice că asta e o panică prostească. Deci altcoin season s-a terminat, nici n-a început. Sunt șanse bune să înceapă de acum încolo. Bun, evident fiecare să-și calculeze riscul. Moneda stabilă a celor de la Ethena USD la de peguit, sunt șanse să vreo probleme cu ENA sau e ceva pe corecția asta și își revine. Momentan și-a revenit, din câte am văzut. M-a terminat Revolut, noroc cu BitGet. Bun, 1900 pe live la ora 1. Da, păi lumea cred că a aflat, s-au sunat în momentul de față. President Trump to impose 100% tariffs on China starting November 1 first. Da, a anunțat asta acum. Deci noiembrie, suntem în octombrie. Credeți că se răzgândește până pe 1? Eu zic că da. Eu zic că da. Layoffs will be Democrat orientated. Ok, bun. Un alt live istoric prin care trecem împreună. Din punctul meu de vedere, lucrurile își vor reveni mai devreme sau mai târziu. Nu fiți panicați, adică nu faceți panică, nu vedeți în panică niciodată. Dați o zi, 2, 3, o săptămână, analizați la rece și vedem ce se întâmplă după. Pe Binance nu poți face retrageri. Da, probabil ceva s-a întâmplat. Bun, Binance oricum au destui bani și au fonduri de rezervă destul de mari. Bun, nu e de la tarife, eu sunt convins că SEZ și Binance. Dacă SEZ și Binance, probabil cineva i-a atacat în momentul de față pe SEZ și pe Binance, după cum arată situația. Dacă avem ordine pe Atom, toți la 001, eram bine de tot. Da, am reușit să prind un long pe arbitru la 0.15 cu levier 6x. Păi ești bine dacă ai reușit asta. Bun. Bun, mi-au ruinat tot bankroll-ul pe futures. De asta e bine să ai stop loss pe futures. Bun, eu cred că asta a fost triggerul pentru alt season. De aici pleacă bubuiala. Șanse bune, șanse mari. Depuneri poți face că am depus eu un fleac ne-au ciuruit. Tia, prinț s-a dus până la 0.23. Da, ne uităm imediat. E clar Binance. Păi da, ei au cea mai mare lichiditate. Clar că acolo s-a întâmplat ceva.
Bun, v-am zis, mare parte din monedele mele, alea, să zicem, mari, sunt pe Ledger și Trezor în continuare. Bun, Daniel, mersi că ești mereu alături, respect. Aici până la final, v-am zis, și momentele bune și momentele rele, am fost și la momente bune și la momente rele, cum sunt astea poate, dar poate sunt chiar și bune pentru unii, depinde cum le privești și cum sunt. Bun, cineva să mă împrumute cu 500 de euro, îi dau înapoi 2 ore fac 2x, link la 14 am luat, ai luat bine, eu am luat mai sus, eu am încercat să iau la 8, când am apăsat era deja 17. Bun, bun. Mai departe, $100 din cauza unui firm, s-a buit un algo, da, și a venit cel mai probabil asta a fost, nu am fi asistat la așa ceva dacă nu era o problemă tehnică, deci nu se întâmplă așa ceva. Bun, much love Daniel, zice aici Smoke Black, că după ce a anunțat că nu mai vrea să vadă cu C, acum zice că vrea să vadă cu el, da? E debil și ăsta, de că manipulează piețele Trump într-un mod barbaric, dar și în sus și în jos. Acum poate să-ți placă, poate să nu-ți placă, ia să vedem ce mai fac piețele între timp. Dacă mai corectează sau dacă nu mai corectează. Interesant că Bitcoin s-a ținut bine, uite, 113.600 în continuare aici pentru Bitcoin. Pentru ETH 3900 și nici ETH nu s-a ținut rău. Portofoliul meu 40% în ETH. Momentan bine. Ok, momentan destul de bine. Cum reușesc și eu să depun pe Binance? Parcă văd că se închide ziua pe plus. Se poate și asta. Istoric urmează o creștere parabolică. Istoric, da, așa ar trebui să se întâmple. Ar trebui după acest moment să ai o săptămână, 2-3 de lateral sau revenire și apoi să vezi lucruri bune. Bun. Bun, ați avut careva poziții lung cu levier? Da, uite, au zis oamenii pe ceea ce au luat. ARB plus 115%. Ce sunt comisiunile astea pe Buy, pe Toro acum? Păi îți dai seama că dacă nu merg exchange-urile, multe dintre ele îți spun slippage. Bun. Mai departe, Sol face vara, am 90% NTH, Doamne ajută. Tudor, stai safe dacă ai 90% NTH. Ai văzut ce s-a întâmplat cu altcurune mai devreme, stătea inima dacă erai 80-90% în ele. Eu am în majoritate Fila, Iota și Teta cumpărate în profiturile considerabile, am cumpărat TH la 1900, mi-au ciurit net worth-ul în cripto momentan, ce tare mai cumpăr puțin și revin, zice Alexandru Rotar. Luăm cu 2 mâini, pleacă al consistent, istoric așa ar trebui. Dar nu imediat. Dacă ați văzut, istoric a durat ceva până când Bitcoin și-a revenit din dampola din COVID. Deci am avut un COVID fără COVID. A fost COVID fără COVID în momentul de față pentru altcoinuri. Dar a venit probabil dintr-un bug. Vom vedea ce s-a întâmplat în zilele viitoare. Pengu 001, SUI 1,5. Da, s-au întors la niște prețuri excelente, dar n-au stat mult acolo. Asta a fost chestia. Am luat să la 0,9 și arbitru am 0,24. Binișor. Bun. Astăzi a fost ziua mea, zice Cosmin. De ziua ta, Cosmine, ți-a dat un cadou bine rău de tot. Se vede cât de puternic e ETH pe această cădere. Alții au leșinat, dar ETH a stat strong. Da, ETH, BTC au stat foarte strong și asta ți arată că nu sunt susceptibile la manipulare atât de mult în materie de order book-uri cum sunt celelalte altcoinuri. Bun. În cât timp zici că urcăm spre final de lună? Cel mai probabil spre final de lună. Până atunci așteptați-vă la ciop lateral. Și poate, cine știe, mai retestăm zonele de jos odată, dar nu știu dacă atât de jos. De obicei, aceste week-uri sunt retestate, sau măcar parte dintre ele ar putea fi retestate aici o ultimă oară de frică. Ar putea fi. Dacă ne uităm la iGold 8.4 aici, în continuare s-a destul de jos, la ce vreți să ne uităm? Putem să le luăm desigur pe toate la rând, să vedem ce s-a întâmplat aici. USD.deu, uite ce a făcut USDT.deu aici, mare week în regiunea asta, dar e bine atâta timp când nu închide peste 5.2. Ce e pe plus? Dash este pe plus ăsta din 2017, aurul desigur care a făcut un maxim la 4.000 aici pentru aur. Sperăm ceva lichiditate să vină spre cripto în momentul de față, având în vedere ce s-a întâmplat acum. Nu cred că e final de linie aici pentru cripto, ci mai degrabă probabil un început aici pentru următoarele 6 luni. Bun, volatilitatea continuă aici, vom vedea dacă lucrurile mai denaturează, vom mai face live-uri, poate mâine seară, vom vedea ce se mai întâmplă până mâine seară. Deci apăsați, dacă sunteți privitori noi, apăsați subscribe. Nu știu dacă sunt privitori noi aici sau nu, lăsați în chat, sunteți privitori nou sau vechi. Bun, Pengu 007, cred că eu sunt de vină pentru bug-ul ăsta. Am întrebat aici de dimineață ce s-a întâmplat, dacă order book-ul s-a anulat ordere în altul de buy-sell. Bun. Înrege de un Aspacardin, n-am.
Cine a apucat să cumpere gol la 3? Nu cred că mulți. Am luat Aptos la 2,5, am avut $250 și am luat TIA cu 10x pe future. Zic că 0046 nu am apucat să iau. Acum cât e? Păi cât e acum? Că ia să ne uităm. Ia. ZK USD. Ia să ne uităm la ZK 0033. În continuare a fost la 002. În continuare e destul de jos. Adică în continuare e sub minimul ăsta de aici pentru ZK. E posibil să mai adaug la ceva poziții în noaptea asta sau mâine. Rămâne de văzut, trebuie să-mi fac să văd exact ce medii sunt. DOT s-a dus până la zona de 91 de cenți Trump aici, dacă ne uităm. Unde Trump a corectat 29%, s-a dus până în regiunea de 1,53, a spart toată zona asta. E posibil să fie bottom aici în continuare. Dacă ne uităm la criptomonede de urmărit, ce se întâmplă cu ULFI, s-a dus la 12 în sfârșit într-o zonă interesantă, s-a dus până în 7 cenți de fapt, dar zonele astea ar putea să fie interesante aici pentru cine are curaj, desigur, iar Pengu era regiunea asta 2 cenți, 2,1 și a revenit destul de repede din range-ul ăsta de 0,05 aici Pengu se poate observa din acest week de lichiditate. Merlin stă pe plus, wow! Deci Merlin stă pe plus aici, ce mai vedem? Avanti s-a dus și ăsta înapoi într-o zonă interesantă 0.32. Astea erau bune pentru astea micuțe, pentru Aster mai e zona asta 0.95, 0.76, vedem dacă mai prind un dump în range-ul ăsta. Ok. Bun, concluzia e că probabil nu-și va reveni piața imediat, vom sta un pic în lateral, dar sunt șanse bune spre final sunt șanse foarte bune spre final de lună. Băi, e fantastic și scary în același timp, exact. A aleșinat Cardano să vină smurtul, toate orice arată la fel, da, toate arată la fel. Toate arată la fel. Este un reset, eu zic că e posibil să fie mai mult spre bine decât spre rău, după cum o văd în momentul de față. Acum, dacă ești prea mult investit în altcoin-uri, desigur, probabil o să vezi portofoliul tău că scade în momentul ăsta, dar multe dintre ele probabil își vor reveni. Bun, altele nu, că așa merge treaba, nu toate o să poată. Am apăsat să iau BIM la 0068 și mi-a intrat la 0027. Bun, păi nu, e mai bine. Chiar dacă ar fi apăsat market buy la bottom, le-ați fi luat cu 40-50%, 100% mai sus. Da, vezi cum mi s-a întâmplat mie. Unele le-am luat bine, unele când am apăsat la link l-am luat mult mai sus. Vezi, ăsta e riscul. Bun. Atom a scăzut la 4 cenți. Ia să ne uităm aici la Atom să vedem ce se întâmplă pe el. Imediat ne uităm. Nu, a fost 1.5. Nu depinde pe ce exchange te uiți. Pe Binance a fost 1.5. Acum, nu știu, uite. 1.52. Poate pe time frame foarte mici, nu știu, o secundă sau ceva. Dar a fost 1.5 aici. Acum stă la 2.7. Pitul din nou sub 10 cenți, interesant aici pentru cine are apetit la risc în zonele astea, la fel și Pengu pentru cine are apetit la risc în zonele astea. Altceva, ce ar mai fi relevant? XPL-ul, nu știu, ăsta poate, în regiunea asta s-a dus chiar mai jos 0.27, nu știu, nu m-aș atinge neapărat atât de mult de el. Bun, hai să ne uităm așa, overview, dacă mergem aici, rapid, imediat, să vedem cum arată situația. În momentul de față. Arată cam așa situația și un moment istoric, desigur, va rămâne acest live. Cam așa arată situația pe cripto pe ultimele 24 de ore cu ETH minus 11. Nu e să zici că aici e ceva wow, a mai fost ETH minus 20. XRP-ul a mai fost și ăsta, destul de jos, minus 17 în momentul de față. ETH undeva la minus 34%, Injective minus 36%. Astea de obicei sunt zone în care ai vrea să te bagi, să zicem, la cumpărat. Nu ca sfat financiar, dar eu asta fac, după cum se poate observa. La corecții de genul ăsta, da, și nu sunt dese, adică ele vin destul de rar. Ultima, să zicem, de genul ăsta a fost în 2022, ceva similar, și acum este 2025, deci a durat vreo 5 ani de zile ca să mai ajungi la corecții de genul ăsta pe care le vezi acum. Pe urmă precedentă a fost în 2020, adică a durat 2 ani și de obicei vin din probleme care țin de cripto, nu neapărat de spațiu financiar, deoarece ai văzut că în momentul cu tarifele lui Trump, când bursa americană era minus 10-15%, cripto nu se ținea chiar atât de rău și Bitcoin se ținea chiar bine. Bine, Bitcoin se ține bine și acum. Problema e la nivel de lichiditate pentru aceste altcoin-uri. Bun, mai departe.
Crow minus 30%, aici îl vedem la 0.13, Crow oricum era de take profit, v-am zis pe el. Fetch-ul vedem la 0.03, probabil să mai adaug la Fetch aici, deoarece asta era zona de adăugare pentru mine la Fetch, sub 0.3, dacă mai țin minte, e posibil să mai adaug ceva. La Pengu nu, numai dacă mai îl prind spre un cent sau un cent jumate, rămâne de văzut, poate mai adaug ceva la el aici pe această corecție destul de mare. Lido, sunt multe interesante acum care pot fi poziționate, inclusiv Link aici, 16, mi se pare destul de decent. Acum dacă se întoarce și în 12 sau 10 ar fi și mai bun, dar nu știm dacă mai facem mutarea respectivă sau nu. TIA o vedem la 0.84 pentru Celestia, probabil voi mai adăuga ceva aici, sub $1. E foarte probabil la un moment dat să întoarcă pe zona de 1, să vezi chiar mai sus pentru TIA de sub range-ul ăsta de capitulare. Aici trebuie să mai scad și media, că mai am ceva la TIA de scăzut și vedem ce se întâmplă. TIA, nu știu, am vreo 2% din portofoliu, ceva de genul ăsta. Suiu aici 2.47, am vândut mai mult de jumate sau cam jumate din Suiu oricum, 2.47 la reacumulare nu m-aș mai băga decât sub $1 dacă pică la ăsta. La Arbitrum e posibil și aici să mai adaug ceva, e 0.27 în momentul de față, mai ales dacă se întoarce sub 0.25 o să mai adaug aici pentru Arbitrum. Bun, Etena minus 26,6 aici pentru Etena, 0,4 și ea vine într-o zonă interesantă. Hype în continuare e prea sus, la un sub 30 ar fi interesant de văzut. Aur în continuare 4.000 stă destul de bine. În top 200 dacă ne uităm este ora 1:30 ora României și se uită la acest live 1900 de persoane. Teta 0.42, posibil să mai adaug și aici pe durata weekendului, trebuie să văd ce medie am și dacă e nevoie să o scad sau nu. AXL, Axelar 0.17, posibil și aici să mai adaug ceva în portofoliu de risc. Altceva ce mai vedem relevant? Nimic. Linea, oricum astea prețurile oscilează în momentul de față, după cum vedem aici, volatilitatea este destul de mare în momentul ăsta, da? Sus, jos, nu știm ce prețuri vom avea săptămâna viitoare și ce s-a întâmplat de fapt aici pe zona asta de volatilitate. Bitcoin în continuare pare corectează, e posibil pe durata weekendului să oscileze range-ul ăsta, poate un pic mai jos, 110 până în 117 pe durata weekendului. Revenirea probabil spre final de lună, posibil săptămâna viitoare să ai ceva reveniri. Nu m-ar șoca ca ETH să urce înapoi peste 4.000 săptămâna viitoare și să aibă un raliu destul de frumos de aici și pe multe altcoinuri același lucru cel mai probabil. Bun, top 300, nu știu dacă e ceva relevant. Co-AI ăsta, Chain Opera AI urcă destul de frumos. Nu m-am interesat prea mult despre el, dar pare că stă destul de bine în ultima perioadă și am mai auzit lumea vorbind de el. Cam atât. Acțiunile și ele au corectat azi, dar nu de asta. Uite, ne uităm pe acțiuni, Nvidia minus 4. Am mai văzut corecții de genul ăsta pe acțiuni și n-ai văzut asta pe cripto. Clar că ceva s-a întâmplat în ceea ce înseamnă lichiditatea de cripto. Asta nu e neapărat corelat cu ce se întâmplă aici. Sau cine știe, poate ăștia insideri știu ei ceva că s-ar întâmpla în următoarea perioadă, dar nu cred neapărat aici. Dar vom vedea săptămâna viitoare, care va fi o săptămână critică. Rămâneți aici deoarece vom face live-uri peste live-uri, mai ales pentru momentele astea, ca să vedem ce se întâmplă cu piețele. Da? Bun. Mai lăsați comentarii pe chat. Că mă uit acum, suntem live de 43 de minute. Ne-am uitat mai devreme la dominanța BTC, era la 61%. Posibil pe weekend să fie manipulată piața sus sau nu se bagă short acum. Improbabil să fie manipulată în sus piața pe weekend, probabil va sta în lateral și poate va mai retesta zone de jos. Probabil săptămâna viitoare ar putea fi în sus. Vezi că în 25 de minute se deschide Tokyo Market, să vedem ce drop face acolo. E interesant că și acum îți dai seama, mulți europeni poate n-au văzut dumpul ăsta. De asta de obicei dumpurile astea, mai ales când vin noaptea, când oamenii se trezesc europenii dimineața, e posibil să facă un panic sell mic mâine. Bun, faliment Binance, improbabil să dea faliment Binance. Classic s-a întâmplat totul după închiderea bursei. Da, interesant, da? Am văzut sell astăzi la 16.30 undeva la 22k sell de Bitcoin, interesant, insider, da, uite, cineva a pus, era un order destul de mare de sell, putea să fie și hedge, balena aia mai avea și ceva spot Bitcoin, deci nu știm neapărat dacă avea ceva insider trading sau nu. Bun. Minus 100 de K lichidat, învățare de minte, Flavius, așa este, așa înveți câteodată destul
destul de rău, adică destul de rău și îmi pare rău pentru tine că treci prin așa ceva. E dureros, de asta câteodată e mai bine spot și chill decât să zicem să ai lichidări de genul ăsta sau să tranzacționezi cu stop loss pe market. Bun, cred că se poate să ne ducem iarăși jos până la sfârșit de lună. Eu zic că mai putem, cum am zis, mai putem retesta din week-urile alea, poate nu până în bottom de tot, dar poate o parte ai mai putea vedea. Spre final de lună probabil piața își va reveni. Și dacă e bubă de la Binance, Aster ar trebui să mai scadă, nu? Ar trebui și BNB, dacă e bubă de la Binance, ar trebui și Aster și tot ce ține de ecosistem, dar nu știm neapărat. Hart nu a scăzut deloc. Păi, nu e ancorat atât de mult la lichiditatea respectivă. Bun, cum devii insider trader? Vreau să depun CV. Da, toată lumea ar vrea, desigur. Bun. Daniel, spot și chill, portofel minus 60 pe PNL, dar nu este 100%, e o diferență. Nu mai am bani să cumpăr tot ce vreau. Hard nu e pe Binance, da, mi-am sunat toți amicii, dar o parte dintre ei n-au răspuns. Bun, la COVID crash jumate din week a fost acoperit cam pe toate. Da, de obicei jumate din week, dacă ne uităm un pic la COVID crash aici, nu știu, hai să ne uităm pe ETH, de exemplu, la COVID crash ce s-a întâmplat. Ca să avem un pic o idee, dacă mergem în zona asta, mergem, nu ne interesează aici, ne interesează 2020, uite, până și dumpul ăsta de aici din 2022, unde am picat de la 1800 în 859, a fost destul de rău. Ai avut ulterior un bounce și apoi ai venit aproape de nivelul ăsta, dar nu te-ai mai atins neapărat de el. Vrem să vedem la COVID crash aici, ne-ar interesa mutarea. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici în COVID crash. În COVID crash ăsta a fost week-ul suprem. Ai avut prima dată unul la 126 pe ETH și apoi ai mai avut unul la 88. Aici se poate vedea, apoi ai avut un bounce și apoi ai acoperit jumate, după cum se poate vedea din această scădere de aici. Ulterior ai făcut bounce. Asta vrem să vedem și acum, adică vrem să vedem ceva din week-urile astea acoperite și apoi mai sus, dar nici măcar în COVID crash n-ai văzut week de genul ăsta. Hai să vedem pe daily cum a arătat aici. Dacă mergem înapoi, dacă ar ține minte și TradingView unde eram pe 4 ore, era bine. Era bine. Bun, prea. 2017, 2019, aici, bun. Nici aici nu erau week-uri de genul ăsta, uite. Aici ai avut un week, da, l-ai avut din 107 până în 86, dar n-ai avut așa ceva, adică n-ai avut week-uri de genul ăsta. Cum vedem pe unele altcoin-uri acum. Nu știu, hai să luăm ce împicaj aici, nu știu, de exemplu TIA. Adică n-ai văzut așa ceva, clar că aici s-a întâmplat ceva. Ok. Clar că aici s-a întâmplat ceva. Uite week aici până în 24 de cenți. Adică așa ceva rarisim sau pe ZK, ceva de genul ăsta. Un dump în 002. Aici week masiv. Vedem unde închide până la urmă. Sau la Arbitrum. Week de genul ăsta până în 10 cenți aici pentru Arbitrum. Adică n-ai văzut nici atunci ceva de genul ăsta. La altcoin-uri e mult mai agresiv la ce s-a întâmplat în COVID. Bine, în COVID nu erau chiar atât de multe altcoin-uri. Dacă e să le analizăm. Nu știu ce a făcut, de exemplu, ADA Cardano în COVID. Poate ar fi interesant de analizat ADA. Deoarece și acum ADA, Vesnician a avut 0,28 s-a dus ADA aici. Dar să vedem ce a făcut în COVID ADA Cardano. Uite, în COVID ADA Cardano n-a avut asta. Se poate observa aici. N-a avut mutarea asta până în atât de largă, după cum se poate observa. Clar că a picat. Da, a picat de aici, a picat din 0,0, cât a picat? Ia să vedem. Dar n-a avut week-ul respectiv, 50%, dar n-a avut week-ul respectiv. Acum, dacă ne uităm și mergem aici pe ADA, ia să vedem. A picat de aici, păi a picat 65%. 65% într-o zi, adică e mult peste COVID crash, mult peste COVID crash aici, mult peste COVID crash la ce se întâmplă. Bun,
Mai departe, păi na, mai facem și mișcări noi, că nu e tot istorie. Bun, toate au avut probleme, da, așa este. Frate, uite puțin, te rog, să dai numai charturi de la Binance, cea mai mare mizerie de exchange. Pe toate celelalte exchange-uri, ADA a fost beton peste 0,4. Da, pe Binance putem să vedem aici, dar hai să vedem și altele. ADA USD, ia, pe Coinbase. 0,62 a fost, da, uite, pe Coinbase a fost asta mai bine, 0,62, după cum se poate observa. Pe Binance cât a fost? ADA USD, ia să vedem cât a fost. Da, aici a fost 0,28. Pe Binance s-a întâmplat ceva mai agresiv aici, adică s-au dus lucrurile mai jos, dar s-au și prins mai multe zone de bată. Bun, ce mai vedem? Ce se ține mai bine așa? XRP-ul cât de cât, Solana se ține bine, a avut un 171, BNB-ul desigur a avut un dump până în 830, dar se ține bine. Și vă și explicam partea aia de se duce sub 1000 și se întoarce peste, după cum se poate observa, testată din nou, s-a dus sub 1000, s-a întors imediat aici. ETH, reacție bună, dar te așteptai de la ETH pe reacția asta bună, s-a dus la 3521 pe Bitfinex, pe Binance un pic mai jos. TRX-ul s-a ținut bine, interesant, TRX s-a ținut bine aici, n-a avut această mutare. Pe Kraken s-a dus un pic mai jos, depinde pe ce exchange te uiți. E vorba de diferite order book-uri momentan. Vedem când se liniștește apa aici, vedem ce se întâmplă. E posibil să mai retestez week-urile astea, în noaptea asta e posibil să mai adaug ceva la poziții. Vedem în live viitor, dacă se mai întâmplă ceva, facem unul și mâine. Bun, îmi pare rău pentru toți care ați fost lichidați, da, așa este. Stay Strong anul trecut și eu am pierdut tot și mi-am revenit. Da, dacă reiei lucrurile de la început pe un alt parcurs, poți să-ți revii. Bun. Nu mai doarme nimeni. Asta a venit fix la 007 pe FIB. Binance and Coinbase report degraded performance with transactions due to heavy market activity. Da, ceva s-a întâmplat. Probabil a fost un atac. Al cui rămâne de văzut. Dar ceva s-a întâmplat aici. Acum nu știm exact ce s-a întâmplat. Deși Coinbase și Binance au avut probleme, deci ambele, posibil să fost ceva organizat. Posibil să fost ceva organizat pentru că le-a lovit pe amândouă în același timp la nivel de lichiditate. De obicei, știi, când are una problemă se ajută între ele la nivel de lichiditate, dar acum e posibil să fost ceva aici. Due to heavy market activity. Acum nu știm ce înseamnă asta. Nu știm ce înseamnă asta neapărat. Pe Revolut nu poți cumpăra. Bun. Mai departe, poți să cumpăr acum. Da, am înțeles că merge să cumperi. Posibil să fie ceva legat de război, nu știm ce se întâmplă. Rușii zic că e din cauza lui Trump cu tarifele. Nu e din cauza lui în niciun caz. Și Bybit a avut probleme, ok. Nu s-a întâmplat nimic între băieții deștepți acum. Se poate, da. Se poate. Istoric, în momentele astea, atunci se fac play-urile, entry-urile și toate cele. De asta, eu văd acest dump mai mult bullish decât bearish. Știu că sună ciudat, dar cei care au fost aici în trecut înțeleg ce vreau să zic. Cei care au trecut în COVID crash, de exemplu, când credeam că s-a terminat cu cripto de tot și nu o să mai vedem niciodată nimic legat de cripto și au revenit, dar și foarte puternic după, adică extrem de puternic. Ce s-a întâmplat în 2022 cu FTX, când credeam că s-a terminat. Nu s-a terminat, totuși a durat vreun an de zile până când cripto și-a revenit și apoi din nou a urcat 2023, urmat de noi maxime istorice pentru Bitcoin și ETH. Probabil și aici la fel se va întâmpla. Bun, am vrut să cumpăr la bottom, nu m-a lăsat. Da, depinde. Ce inspirat am fost, am închis short pe BTC ieri, 122.000, am avut intrare, bine că am prins long azi. Am zis asta pe USD pe Binance, trebuie să transfer și nu cred că intră acum. Da, probabil o să fie ceva, o să dureze ceva. Eu deja umblu la lichiditatea de rezervă, zice Claudiu Răgrici, am cumpărat de toate, zice Emil Popa, acum să și crească, asta zic, acum să și crească, să avem niște sărbători bune, asta ar fi frumos, adică acum chiar finalul de an să fie unul de bubuială. Bun, mai departe, șefule, nu m-a lichidat, dar m-a rupt în gură, am ETH destul de mult, dar mi-am luat o grav cu TIA RB 8 FET și tot așa. TIA posibil să-și revine, dar nu atât de mult ca RB 8 și FET. Asta 3 probabil RB 8 și FET își vor reveni în probabilitate bună.
Bun, sigur la aflarea veștii va cădea piața înapoi, mă uit la biletele de avion, plec în vacanță, azi mi-am luat Dumnezeu mâna, mi-a pus Dumnezeu mâna în cap, zice cineva, e pentru că a pierdut Nobelul Mr. Trump, exact. Așa că anul ăsta nu mai avem speranțe. Da, e un ciclu greu. E un ciclu greu cu multe ups, downs și numai volatilitate și numai roller coaster. E un ciclu greu. Dar o scoatem la capăt. Mai ales dacă suntem bine echilibrați. 1x deja pe ARB, pe BitGet 1,5x. Sunt diferențe mari între Binance și Coinbase, Revolut. Da, e ceva. Vom avea în zilele viitoare. Am dublat poziția de Link. Sunt șef, zice Tom. Și eu am luat Link. N-am dublat-o neapărat, dar am luat. Bun, ajunge sol la 400 anul ăsta. Sunt încă șanse destul de bine. S-a ținut bine. SPX a corectat max, n-a corectat atât de mult SPX. În tarifele lui Trump a corectat și 10% și cripto n-a picat așa. Bun, vom mânca coaje de copac de sărbători. Da, dacă piața nu-și revine, vom mânca coaje de copac și nimic. În toți 100x long pe pateu. Pateu cu pâine. Același token are prețuri foarte diferite în fiecare exchange. E primul meu ciclu și nu mai am păr în cap. Dacă treci de el, îți dai seama că nu o să te mai impacteze nimic în sfera financiară vreodată în viață. Păi îți dai seama că de căliți or să fie milenialii când o să ajungă la aceeași vârstă ca boomerii. Acum, că ei în sfârșit fac bani cu aurul. Deci îți dai seama că de căliți vom fi noi când vom ajunge, nu știu, pe la 50-60 de ani, având în vedere pe ce am trecut acum pe la 30, 35. Bun. Ce a postat CZ? A postat ceva, nu știu, imediat. Bun, imediat. Bun, imediat ne uităm aici să vedem dacă a postat ceva CZ. Imediat. Nu pare. Nu pare. Văd, thank you, Charles. A fost CZ, pare că vrea să-i dea asta Trump să nu mai fie anchetat sau ceva. Uite, și asta e interesantă. CZ pare că nu mai e anchetat și vrea să-l scoată de sub urmărire Trump de tot. A zis mai devreme și acum pică piața. Interesant, Bun, n-ați nimic CZ momentan. Vedem mâine ce zice. Vedem mâine. Mai departe, când zici că vedem ceva rachete spre final de an, dar revenirea aproape spre final de lună. Oricum, în subsol Binance era crăpat, nu mai funcționa nimic. Unii au luat și subsolul. Inclusiv eu am luat niște poziții, dar nu neapărat în subsol. Bun, intră instant banii pe Binance, zice cineva aici, deci merge. Deja acum și-a deschis momentul cu dominanța BTC. Da, cumva se întâmplă niște Black Swan-uri nemai întâlnite de... Păi să seama, în ce am trecut noi, nu știu. 2020-2025. E incredibilitate. Adică dacă te gândești câte s-au întâmplat și în cripto, și în financiar, și în tot, între 2020 și 2025, te ia cu creier. Adică, cred că dacă mai vedem ceva de genul ăsta și chiar și vine bubuiala până la urmă, cred că ne putem pensiona toți în 2026. Dacă până la urmă vine bubuiala în 2026, ne putem pensiona, ne facem direct boomeri, direct ne ducem la pensie. Adică nu ne mai trebuie nimic. Am trăit 6 ani cât 60. Deci 6 ani, dacă 2026 e fix momentul ăla de liquidity pentru cripto și avem momentul pentru cripto, nu ne mai trebuie absolut nimic. 6 ani au fost cât 60. Fix așa s-au simțit. Adică. Bun. Când își revin depunere pe Binance, își revin și prețurile. Pare că se poate depune pe Binance din ce am auzit. Așa păcălele de când a venit Trump mi-e rău. Sus, jos, îl iubești, îl urăști, așa o să fie până când pleacă. Dar având în vedere că a fost și jos, o să fie și sus, cum a și fost. Bun. Testează chinezii Quantumul live. Ce s-a întâmplat de a scăzut așa? Probabil ceva probleme în order books. Binance au raportat ceva probleme și Coinbase a raportat ceva probleme, deci de asta. Bun, Trump to pardon CZ își dă șmechere scutire și a picat piața, da. Ne pensionăm și ne mutăm pe stocks, da, și apoi știi cum e, te muți pe stock și apoi cad și alea 70%. O să vă mai zic ceva, asta o să se întâmple și pe acțiuni, uite, vă zic de pe acum. Deci ați văzut asta pe cripto, da? O să se întâmple și pe acțiuni. O să vedeți ceva de genul ăsta și pe acțiuni, poate nu week-uri de genul ăsta, dar căderi masive. Când?
Vom vedea. Dar aceste acțiuni încep să se comportă ca criptomonedele și e foarte posibil să asistăm la același lucru ce am asistat acum pe cripto, să asistăm la acțiuni. Când vom vedea. De obicei, cripto e un precursor. De obicei, cripto este un precursor. E foarte posibil să tai niște poziții de acțiuni mai mult, oricum am vândut vreo 50% din portofoliu de acțiuni, dar e posibil să vând mai mult în perioada viitoare. Bun. Dar mereu problema când e sus, de ce nu apări și când e jos să meargă mai jos? Bun. Dar ce păreai despre scăderea asta neașteptată? Vom vedea în zilele viitoare ce s-a întâmplat de fapt. Lipsă de lichiditate, ceva probleme în order book. Nu era october? Da, eu am zis. October o să fie de fapt volatilitate. O să fie sus-jos. Am avut sus la început, eu mă așteptam invers. Adică să fie jos la începutul lunii. Nu să zici că nu suntem la început, e 10. Nu suntem nici la mijloc, suntem între momentan. Eu zic că spre final de lună vom avea ceva pampuri din nou. Cripto e mai pe turbo, da. Bun, de ce fac național 24/7? Se aude poliția, mă leagă că am spart banca. Bun, asta înseamnă să mutăm targeturile de sell mai jos dacă ne-am luat iar țapă? Nu neapărat, vedem în zilele viitoare. Cine mai e pozitiv în momentul ăsta? Moon Baby After. Da, e greu să stai pozitiv în momente de genul ăsta, dar astea sunt cele mai bune momente în care poate vrei să reacumulezi sau în momentele alea în care nu mai simți că nu se mai poate întâmpla nimic. Atunci de obicei se întâmplă. Bun, păi și după 2026 nu mai tranzacționăm? Vom vedea. Dacă 2026 e fix chestia aia pe care o așteptam de ceva timp, poate nu mai e nevoie. Bun, nu te așteptai nici tu la așa crești. Nu, îți dai seama, dacă nu sunt insider trader, adică dacă n-am informații din interior, nu poți să te aștepți la așa ceva, se numește Black Swan, adică o lebădă neagră. E fix o lebădă neagră, asta e neașteptat, adică nimeni, absolut nimeni nu a prevăzut această corecție în acest fel. Adică în felul ăsta. Nimeni n-a prevăzut-o. Cred că și Cohen, când s-a uitat la altcoin, era, ce s-a întâmplat? Că... Bun. Deci, da, n-a prevăzut-o nimeni în felul ăsta. Hai să ne uităm un pic la Total 3, că mă interesează să văd ce s-a întâmplat pe Total 3. Aici, pe urmă, revenim. Să vedem ce se întâmplă. Mai dormim sau nu mai dormim în noaptea asta? Bitcoin face bounce 114, se ține Ethereum 3889. Ce face Total 3 aici? Total 3. Dacă până acum cei care dețineau altcoin-uri erau cumva depozolați, acum au intrat în zona de capitulare totală. Adică ceva peste zona asta nu există. Adică ceva arăta atât de bine aici și acum s-a întâmplat asta. Și am zis, fără un Black Swan nu se poate întâmpla. Bă, l-am avut, uite că l-am avut. Pare că arătau prea bine lucrurile aici pentru Total 3. În continuare, cred că Total 3 va face o mutare mare în sus de aici, din regiunea asta. Chiar dacă am văzut week-ul ăsta aici, pare chestiune de timp. Pare chestiune de timp și pare un flash pentru a scoate toate mâinile moarte, toate pozițiile înainte de urcare. Eu o văd mai mult bine decât rău, dar timpul ne va spune. Bun. Foarte greu în investiții, mai ales în cripto. Da, mai ales în cripto, unde volatilitatea este mare. Dacă nu ai stomac, așa e. Dar așa o să urmeze și pe acțiuni. Mai devreme sau mai târziu o să vezi același lucru, niște dumpuri de tăia creierul. Pentru că ai avut foarte multe urcări acolo și la un moment dat când vine panica aia mare, o să vedeți flash, similar. Ăia totuși din piețele financiare clasice care sunt aici prezente de mulți ani de zile au pregătiți mai bine la nivel de față de noi în cripto. Bun, te-am ascultat, am scos ETH-ul ăsta acum vreo 3 zile, acum fiind treaz, le-am băgat pe toți în link. Vezi, Mădălin, foarte bine să ai lichiditate, nu? Mai cumperi și tu ceva și nu stai și te uiți pe momentele de genul ăsta, dar e foarte important să ai lichiditate. Nu este posibil, dar nu ne lasă de la Revolut să cumpărăm. Fă-ți cont pe alt exchange. Ai linkuri în descriere, intră și vezi acolo. Bybit, BingX, intră, XFI, intră, vezi pe toate. TIA ne-a distrus complet, dar poate să ne și ridice. Bun, de asta nu e bine să bagi în TIA tot. Bun. Cohen a avut dreptate din nou. Da, printr-un Black Swan. Așa este. Așa este. Bun. Daniel, dar dacă mai vine acum un dump mare pe S&P și burse, de ce nu se va ursa și pe cripto mai departe? Păi deja e greu de crezut că mai poți să panichezi pe cineva să vândă, adică peste prețurile alea la care s-a vândut acum. Treaba asta pe Total 3 nu indică cumva că puțin bani se pot pompa prețurile foarte sus pe alți? Ba da, exact.
Exact. Poate a fost un test. Exact. Merge Revolut, am luat eu. Uite, cineva merge. Cred că acolo e cu ceva delay prețurile și lichidările. E bun Coun, dar e bun și Daniel. Fiecare are părți bune, fiecare are părți rele. Nu poți să iei exact, că nu știe nimeni exact. Adică nici Coun nu s-a așteptat la așa ceva. Bun, Daniel, vezi că avem creșteri mai mici mergând înainte cu dumpul ăsta sau vezi avem creșteri similare chiar dacă am... Eu îl văd bine. De obicei după Black Swan-uri, cripto ți-a arătat istoric că performează, adică bine. Bun. Am cumpărat cam de la Sim. Zice Claudiu aici. Băi, e mai bine pentru Eagle să se ducă la 5 decât să rămână la 13 dacă stai să te gândești. La 13 nu mai cumpăra nimeni. La 5 devine sexy. Asta și ziceam, bă, mai bine să duce la 5. Adică mai bine să duce la 5 decât să stea la 13 degeaba. Bun. Am văzut că cineva a luat Atom la 001. Poate din greșeală o fi avut un buy acolo, că în rest mai greu. Bun, crezi că mai are șanse gol la 100 de aici? Dacă atinge 50, cred că poți să fii fericit. Bun, și eu am luat pe Revolut chiar acum. Mă oftic foarte tare, n-am avut lichiditate pe exchange și voiam să cumpăr din toată inima. Aveam pe Binance Pern și n-am prins nimic. E ok, nu face FOMO acum. Dacă n-ați luat, nu faceți FOMO, vedeți doar ce ați mai putea lua acum dacă vă plac prețurile. Buffett cred că și-a făcut asta, că tot se jeluia că nu există niciun crash să poată cumpăra. Păi Buffett nu cumpără cripto, deci și pe bursă nu e crash asta. Cred că e prima dată în 6 luni când bursa a corectat peste 1,5% sau ceva de genul. Bun, dump ordinar, nu poți cumpăra. Și eu am cumpărat pe Revolut. Revolut nu are cum să nu fie reglementată mica e bancă. Este, da. Ce părere de sol că se ține acum și cum și-a revenit după acest dump? Bine, înseamnă că are lichiditate. Analizăm mai la rece după. Am timp să analizez mâine, mă uit să văd ce s-a întâmplat și dacă e cazul facem live mâine, dacă nu revin cu un video duminică, rămâne de văzut. Bun, dar o să fiu aici, nu plec nicăieri. Bun, ce facem cu FED aici? Dacă crezi în continuare și vrei să scazi media sau vrei să adaugi, e o posibilitate. De ce a scăzut așa din cauza lui Trump? Nu, în niciun caz. Din cauza lui Trump am avut prima corecție, care era normală, aia la 4.000 pentru ETH și altele care au corectat un pic. Ce s-a întâmplat după a fost din pricina probabil unor market makeri, Binance, Coinbase sau unui atac, rămâne de văzut ce s-a întâmplat de fapt. Clar că nu a existat lichiditate, cineva a manipulat anumite zone din order book. Bun. S-a întâmplat să mai facă ăștia cu Superbet încă o dată bani să bage din Revolut în Binance. S-a întâmplat ok. Bun, Ciprian, cum mi l-ai prins așa bine? Reducerea mare a început de alt season, da. Și dacă au avut topul pe BTC la 100 de ocazii și acum suntem în bear și noi ne bucurăm că urmează creșteri. Chiar dacă Bitcoin poate pune topul la zona aia de 126.000, nu înseamnă istoric că nu poți să vezi altcoin season când Bitcoin stă în lateral și nu face nimic și nu mai face altcoin season și nu mai face all-time high. Adică poți. Din cauza războiului dintre Venezuela și Pakistan, nu cred în niciun caz. Am reușit să adaug la ARTA, ZK și PIST puțin mai târziu, nu-i button, dar m-a scăzut media. Bună prima corecție asta. Cât mai ai live-ul? Nu o să mai stăm mult, deja avem o oră, oricum este ora 1:57 și 1700 de persoane, comunitatea destul de activă dacă la ora asta sunteți aici. Dar clar că poate mulți au vrut să cumpere, poate mulți au ieșit, acum vor să vadă dacă vor să reintre, dacă e momentul să reintre în piață, unii poate să panichează, vând tot, vor să vândă tot, n-ar trebui să faceți asta, niciodată nu faceți mutări de genul ăsta, dacă nu sunt de viață și de moarte, întotdeauna lăsați o zi, 2, 3, nu luați decizii pripite niciodată. Analizați, dacă nu e o decizie, nu știu, care să vă impacteze, că nu știu, ai o lichidare sau ceva de genul ăsta care să-ți dea tot, să pierzi tot, mai bine nu e nicio decizie decât să o iei decizie pe momente de astea pripite. Dar, în momente de genul ăsta când piața pică, teoria îți spune că ar trebui să cumperi, mai ales dacă ai lichiditate în spate. Bun.
Nu e sfat financiar. La telefon ne-au trezit. Poți să faci o mini-analiză. Crash am 10 ca Clash. Nu știu ce este Clash. Se poate să coboare și să retestăm. Bottom am zis, poate să retesteze măcar jumate din week-ul ăsta. Momentan pare că suntem pe revenire. Vom vedea mâine ce s-a întâmplat aici. Momentan pare că piața își revine. Bitcoin ăsta 114.000 aproape, iar dominanța, chiar dacă a atins 62, momentan de înapoi aici. N-ar fi atins din punctul meu de vedere dominanța regiunea asta fără un Black Swan. Dar uite că a venit, vezi? Cum se face să nu face? Trăim vremuri istorice în care se pot întâmpla multe în mandatul lui Trump. Se pot, asta e realitatea. Dar e și frumos, pentru că îți mai dă oportunități în jos de multe ori și apoi în sus și iarăși în jos, și iarăși în sus și iarăși în jos. Asta e, îl iubești, îl urăști, asta e și așa o să fie. Dar nu e numai din vina lui acest dump, ok? Nu e doar din vina lui acest dump, e din vina celor care se ocupă de order book-uri. Okay? Nu există așa ceva, adică nu, e istoric. E istoric, adică nu există așa ceva, să vezi week-uri de genul ăsta. Nu există, ok? Bun, pe BTC și ETH da, adică așa ceva poți să vezi, nu e ceva wow, dacă te uiți aici pe BTC și nu e nimic wow, adică week-ul de genul ăsta mai vezi pe Bitcoin, te-ai mai văzut aici, am mai văzut aici, nu e nimic wow, dar să vezi week-uri, ăsta trebuie să fie Bitcoin, nu știu, 91.000 sau să ducă un week la 82.000, așa ar fi arătat, cum a arătat pe altcoin-uri aici, n-au lichiditate, asta ți arată multe dintre ele, dar asta poate să fie și bine, înseamnă că pot fi pompate și ușor la un moment dat în zona superioară. Bun, link 16 aici stă, nu face absolut nimic. PIS, nu, nimic momentan. Nimic momentan aici, dar clar, există discount mare, Aster 1.4 și-a revenit destul de bine, nu știu ce medie am, faceți voi calculul, am luat 1.48 și 1.20 ceva, deci undeva pe aici media pe Aster, am vrut să cumpăr Aster, aici era prea sus, l-am așteptat destul de bine și pare că a venit în sfârșit, Pengu, uite, păi așa ceva, te uiți aici, s-a dus până la 0.060, adică pe Binance, dacă te uiți până unde s-a dus și acum s-a întors la 0.023, așa ceva rar îți dă să vezi. Rar îți dă să vezi așa ceva. Vom vedea în zilele viitoare. Până atunci, dacă sunteți privitori noi, lăsați un comentariu, că sunt foarte interesat să văd dacă acest live a fost vizionat de vreun privitor nou, care a auzit, nu știu, ceva nou, s-a întâmplat ceva în piața de criptomonede sau s-a întâmplat ceva în sfera financiară și a auzit de treaba asta. Aș fi foarte interesat să văd, lăsați în comentarii dacă sunteți nou în piață, nu știu, câteva zile, de o lună, habar n-am. Și ar fi interesant de văzut dacă astăzi ați văzut pentru prima dată acest live. Bun, lasă Gravici și răspunde la întrebare. Care întrebare? Ce întrebare mi-ai pus? Apare pe X un post acum 8 ore că o balenă a pus short BTC valoare de 750 de milioane, apoi specifică liquidation is coming. Poate a fi asta cauza. Păi dacă a pus short, acum e pe plus. Trebuia să lichideze invers. Dar aceste poziții pe care le vedeți voi, nu știți exact dacă sunt hedge-uri sau nu. Ce înseamnă hedge? O balenă poate să aibă, nu știu, 1 miliard în Bitcoin și pe urmă îți shortează 750 de milioane. Și așa, în felul ăsta, îți face un hedge între cele două fără ca să-ți vândă spot. Înțelegi? Nu știi exact dacă este așa. Plus, tu, dacă ai avea 750 de milioane, ai vrea să-l pui ca toată lumea să vadă shortul respectiv și să te ia unii, să zicem, să te lichideze? N-ai vrea. Ok? Deci, luați-le mereu cu ceva sare aceste postări, deoarece nu e chiar așa de obicei. Bun, eu sunt nou, zice Claudiu, bun. Eu sunt nou pe canal, zice Mihai. Mihai, bine ai venit pe canal dacă ești nou. Cum ai auzit? Asta e o întrebare. Eu fac aici live-uri din 2020 și am video-uri din 2018. Cum ai auzit fix acum? Sunt nou și întreb de Filecoin. Nu cred, Raul. Vrei să mă manipulezi? Cum manipulează ăștia piețele de criptomonede? Bun. Riot și niciodată nu vezi. Ne uităm în următorul live, e ora târzie acum ca să ne uităm pe Riot. E pe bună treaba cu conturile noi create pe Hyperliquid. N-am văzut nimic dacă e ceva nou creat acolo. Ce părere ai dacă SEC aprobă ETF-ul pe SOL și restul? Este închis de acum o oră acel short. Ok, ăștia noi întrebați și voi de TIA. Eu sunt nou pe astfel de dumpuri. Da, păi dumpul ăsta pe algoi nu s-a mai întâmplat niciodată în felul ăsta. Adică în felul ăsta nu s-a mai întâmplat.
Și mai revine piața sau se duce la zero? Am răspuns la început, cel mai probabil și va reveni. Cel mai probabil și va reveni. Bun, 1700 persoane și doar 128 de likes. S-au blocat YouTube-ul sau cred că s-a blocat, trebuie să-i dai refresh. Ia să ne uităm. Nu știu. Ne uităm imediat. Dacă vă place acest conținut, apăsați butonul de like, îl găsiți aici, 763 de like-uri, deci pare că încă vă place. Bun. Și dacă vreți să dați vina pe cineva pe această corecție, o puteți da vina pe Daniel Nință, adică pe mine, și mă puteți înjura, nu e niciun fel de problemă, dar na. Astea sunt Black Swan-uri, au mai fost și în trecut, trecem prin ele, o să vedeți că iese și soarele și o să fie și bine după. Poate e nevoie de asta pentru a vedea acel Altcoin Season în sfârșit. Bun, nu sunt la primul Black Season, all is good in the hood, exact, da. Cine nu e la primul Black Swan e ok. La cât a ajuns Electroneum pe acest dip? Wow, Electroneum e ceva. A căzut și YouTube. Am fost la ora asta la ATM doar ca să profit de discounturi pe dump-ul ăsta, SUI la 0.5. Da, dar nu cred că mai e la 0.5 acum. Ia să ne uităm cât a fost. Ia să ne uităm. SUI USD. Imediat ne uităm. Bun, acum e la 2.55. Deci a fost la 0.52 unde am luat acum ceva timp. Wow. Deci s-a făcut bear market într-o candelă. Bă, numai în cripto așa ceva. Deci s-a făcut bear market într-o candelă aici. Incredibil, dar adevărat. Nici măcar la steruri nu se mai ține. Avem la 1.30 și s-a ținut. Îl pompați ăsta la 1.8 pe această vreme, nu s-a ținut. Da, e ok, am mai luat și am răbdare. Vedem dacă mai adaug la poziție. E posibil pe weekendul ăsta o să lucrez la portofoliu să văd. BNB-ul, wow, s-a întors la 1102 aici. Interesant, și dominanța pare că de înapoi, după cum am zis. Semne cât de cât. Vedem post, uite. Vedem e-gold-ul dacă se întoarce peste 10, dacă se întoarce înapoi în 11, în 12. Vom vedea, vom trăi, iar ETH-ul istoric am mai zis, după dumpuri de genul ăsta ar mai putea veni jumate din acest week, nu știu, 3676 ar mai putea face link 16, vedem dacă mai vine mai jos, mai adaug, deja am mai adăugat la poziția de chain, am luat cu două mâini ce am putut, sincer, adică ce am putut și la orice preț. SEI-ul la fel aici, vedem dacă revine în 0.24, finalul de săptămână o să fie interesant. O să fie interesant aici acest final de săptămână. Vedem unde închide astea pe finalul ăsta de săptămână. Solana în continuare destul de sus, se ține destul de bine. Nimic, uite, Teta aici a venit, a testat nivelul din 2020. Vedem dacă se întoarce și ăsta săptămâna peste 0.56. Posibil să mai adaug ceva aici. La zona asta și cam atât, zic 0.36, vedem dacă mai adaug ceva să mai scad media, dar am o medie cât de cât decent aici, nu știu, vom vedea unde închide, dacă îl văd mai jos poate mai adaug aici, vom vedea mâine. Ok, cam atât, no panic, ne auzim în următorul, vedem dacă piața mai are volatilitate mâine, mai facem și mâine seară încă un live și facem cât e nevoie pe zonele astea, deoarece aici sunt zonele importante, pe zonele de corecții sau poate pe zonele de pumpuri extreme, care eu cred că vor veni. Chiar că pare greu de crezut. Bun. Arbitru mai luat? Da, am luat. Ies acum urșii din peștere care stau la cerșeală pe o corecție. Da, așa este. Așa este, dar e normal, nu? Să fie și ei fericiți. Au crescut piața atâta timp, să mai fie și ei fericiți. Și aici nu mă refer la altcoin-uri care n-au avut încă o urcare prea mare. Mă refer la ETH, la Bitcoin, la Solana, la astea care au crescut și la bursa americană, care tot a crescut foarte puternic. Dar să mai bucure și urți, e ok. Bun, Daniel, faci, te rog, un top 3 care și-au revenit, top 3 Bitcoin, ETH, Solana, care a stat foarte bine, SUI, care a stat foarte bine, astea mari, în continuare, astea mari au stat foarte bine. Here we go again, la Vale, pregătiți butonul de buy, SUI week la 0.56 on Binance, buy at only to do on Coinbase. Da, la Coinbase nu s-a dus atât de jos. Bun, cam atât, vedem mâine unde ne tranzacționăm și dacă mai există piața, desigur glumesc, dar e o probabilitate pe noaptea asta să mai vedem ceva Wix-uri, deci dacă mai vreți să mai acumulați, noaptea albă. Deja am 3x din gaură, zice Emil Popa. Eram în short pe Farcoin când s-a întâmplat nebunia, plus 120%. Bun.
Crezi că și mai revine altcoin-urile și Arbitrum? Da, cred că da, dar nu își vor veni toate. Nu toate poate să-și revină dacă te referi la performanțe mari. Dar un top 5 pentru acumulare, păi am zis, mă interesează Aster și l-am acumulat, m-a interesat Link și l-am acumulat, adică astea m-au interesat de acumulare și vedem ce mai acumulez pe weekend, dacă mai e ceva. S-au blocat exchange-urile după toată nebunia asta. Da, BlackRock a vândut aproape 1 miliard de euro în BTC. Nu știu, n-am văzut. Oficial am 0 lichiditate, mai avem 15% lichiditate, i-am cheltuit pe toți. Ce ai mai acumula? Top Caps. Top Caps pe Chainlink, am zis. Pe ăla l-aș acumula. Restul nu, depinde și ce prețuri medii ai. De exemplu, la ETH nu pot să mai mă ating de ETH, având în vedere că am prețul mediu destul de scăzut. Știu, pe la 1500-600 până în zona aia. Nu pot să mă ating de el până când nu-l văd, nu știu, pe la sub 2500 măcar. M-au disparat 10k în 20 de minute. O idee slăbuță pentru aducerea de retail nou. Nu știu, vom vedea. Istoric a mers. Acum vom vedea. Istoric a mers. A fost sexy istoric. Acum vom vedea dacă se repete istoria. Mulțumim, Daniel, pastila de calmar. Da, chill, am mai trecut pe Black Swan-uri. Nu mă panichează absolut deloc. E idee bună să punem ordine de buy mai jos puțin față de prețul de acum? Da, poți încerca pe noaptea asta, că vrei să acumulezi mai jos, să spui ordere. Bun. ETH, SOL și BNB abia s-au clintit. Da, așa este. Uite pe X acum o nouă eră, că mulți zic de shorturi mari pe BTC, miroase a inside job. Se poate, da, se poate. Vom vedea mâine și vom analiza mai mult. Ok, cam atât. Până data viitoare, stay safe, much love. Intrați în Discord, continuăm acolo discuțiile dacă e nevoie. Intrați în Twitter, Real Daniel Niță, în Instagram, Real Daniel Niță și o să mergem pe burtă până când iese din nou soarele și ieșim din țărână. Și eu zic că va veni, eu văd acest dump mai bun decât, să zicem, poate e privit. Adică e un dump poate bun, poate ceva care trebuia să se întâmple pentru a putea vedea în sfârșit minunea, adică altcoin season. Bun, cam atât, ne auzim, stay safe.